Bună, fetelor! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint o familie de albinuțe, lucrate toate după același tipar, dar cu fire și croșete diferite. Cea mare, pe care eu o văd ca o jucărie, are aproximativ 11 cm. Cea mijlocie, pe care o croșetăm astăzi, brelocul, are 4 cm și cea mică, care poate fi folosită ca decorațiune pentru florile croșetate, are 3 cm. Dacă vă interesează acest proiect, vă invit la tutorialul pas cu pas și, bineînțeles, la lista de materiale. Pentru acest proiect, fetelor, avem nevoie de un fir în 3 culori: galben, maro pentru corp, alb pentru aripioare și foarte puțin negru, un fir subțire pentru guriță. Acum, eu pentru albinuța breloc folosesc Yanard Jeans și o croșetă de 2,75. Dacă vreți să faceți albinuța jucărie, folosiți fir plușat și croșetă de 5, aceleași culori, doar că ochii sunt de 10. Iar dacă vreți să faceți albinuța decorațiune pentru flori, folosiți croșetă de 2, fir foarte subțire, aceleași culori, iar ochișorii sunt din aceia micuți care nu au căpăcel de siguranță, se lipesc. Ok? Tiparul este același pentru fiecare dimensiune. În funcție de fir și croșetă, vă iese mai mică sau mai mare. Apoi avem nevoie de foarfece, bineînțeles, ac, marcador, ochișorii în funcție de mărimea albinuței, aceștia sunt de 8, și breloc. Începem cu culoarea galbenă, cu un cerc magic și cu 6 piciorușe scurte înăuntru. Închidem cercul, iar la rândul 2 lucrăm câte 2 piciorușe în fiecare picioruș anterior. Terminăm rândul cu 12 piciorușe. La rândul 3 lucrăm un picioruș și o înmulțire. Repetăm această secvență de 6 ori și terminăm cu 18 piciorușe. La rândul 4 lucrăm 2 piciorușe și o înmulțire. Repetăm de 6 ori și terminăm cu 24 de piciorușe. Acum, fetelor, lucrăm rândurile 5, 6 și 7, cele 24 de piciorușe. Când ajungem la rândul 7, la ultimul ochi, îl închidem cu culoarea maro, pentru a putea continua cu cealaltă culoare. Acum continuăm să lucrăm cele 24 de piciorușe cu culoarea maro, 2 rânduri, rândurile 8 și 9. Ultimul ochi de la rândul 9 îl terminăm cu culoarea galbenă. Continuăm cu rândurile 10 și 11 cu culoarea galbenă, lucrând tot cele 24 de piciorușe. Apoi, ultimul punct de la rândul 11 îl terminăm cu culoarea maro. Acum lucrăm cele 24 de piciorușe cu culoarea maro, 2 rânduri,
rândurile 12 și 13, în ultimul punct de la rândul 13 terminăm cu culoarea galbenă. Iar acum, fetelor, lucrăm rândurile 14 și 15 cu culoarea galbenă. După ce am terminat rândul 15, introducem ochișorii între rândurile 3 și 4. Primul rând este cercul magic, apoi 2, 3, 4, la o distanță de 3 puncte. Ok? Iar acum continuăm cu rândul 16, unde lucrăm 2 piciorușe și o scădere. Repetăm de 6 ori și terminăm cu 18 piciorușe. După ce am terminat rândul 16, umplem foarte bine corpul fetelor. Continuăm cu rândul 17 și lucrăm un picioruș și o scădere. Repetăm de 6 ori și terminăm cu 12 piciorușe. Fetelor, eu am mai completat cu umplutură, pentru că acum facem ultimul rând, 6 scăderi și terminăm albinuța. Da? Deci vom face 6 scăderi, rămân 6 puncte pe care le închidem cu acul. Pentru că am terminat albinuța, înainte de a-i croșeta aripioarele, îi facem zâmbetul. Intrăm cu firul negru, fetelor, la rândul 3, de la cercul magic, da? Avem cercul magic, rândul 1, 2 și 3, pardon. Chiar aici sub ochi. Intrăm drept, ieșim în partea asta, acum fixăm și ieșim tot pe aici, dacă nimerim gaura, bineînțeles. Așa. Tragem și pentru a-i fixa zâmbetul, putem folosi silicon rece. Da? Este transparent și nu se vede. Așa. Dacă vreți mai dați o dată și ieșiți pe aici, dar mi se pare prea gros, așa că eu o să las o singură dată. Ies aici în nod și ascund firele. Și e gata și zâmbetul. Eu am lăsat firul aici mai lung, le-am scos prin spate. De aici am ieșit în spate. Mă gândesc cu acest fir să prind brelocul după ce terminăm aripioara. Pentru aripi, fetelor, începem cu un cerc magic de 6 piciorușe. La rândul 2 facem 6 înmulțiri, terminăm cu 12 piciorușe. Apoi, la rândurile 3, 4 și 5 lucrăm cele 12 piciorușe. Iar la ultimul rând, la rândul 6, lucrăm un picioruș și o scădere, repetăm de 4 ori și terminăm cu 8 piciorușe. Când terminăm, putem face un ochi de lanț, tăiem firul și lăsăm pentru usut. Și mai croșetăm o aripioară. Aripioarele le coasem în drept cu mijlocul ochiului. Da? Punem așa acolo, la mijloc și undeva aici, între cele două dungi maro, aici pe galben coasem. După ce am cusut și aripile, albinuța noastră este gata. Mai are nevoie doar să atașăm brelocul. Eu am lăsat firul în spate, îl scot aici în mijloc. Iau brelocul și cos aici, în mijloc. Ok? Și albinuța noastră este acum completă. Există posibilitatea să prindeți brelocul desfăcând această buclă și o prindeți cu un patent. Însă
din punctul meu de vedere, este mai sigur când coase. Și familia albinuțelor este acum completă. Cum zice fiul meu, mama, tata și copilul. Da? Fetelor, sper că v-a plăcut acest tutorial. Poate veți lucra și voi dimensiunea dorită. Eu vă îmbățișez cu drag, vă mulțumesc pentru că ați fost aici și ne vedem la un nou tutorial. La revedere!